Bună seara, doamnelor și domnilor! Sunt Miron Manega, jurnalistul, sau senatorul Dumitru Manea, suntem doi într-unul. Acum sunt și al treilea, pentru că în număr normal eu eram invitat la această emisiune, dar pentru că e vară, au început vacanțele, moderatorul este cameraman, adică Ovidiu Zamfir. Așa că eu sunt și Ovidiu Zamfir, suntem trei în unul. De ce suntem aici și de ce trebuia să fiu eu invitat? Pentru că eu am vizitat Venezuela, iar luna aceasta sunt mai multe zile importante din viața și istoria Venezuelei. E vorba de 5 iulie 1811, 5 iulie este ziua Venezuelei, care corespunde zilei în care s-a votat prima Constituție din America Latină, ziua de 24 iulie, care este ziua celei mai importante personalități din istoria Venezuelei, Simón Bolívar, o mare personalitate contemporană la noi cu Tudor Vladimirescu, și ziua de 28 iunie, care este ziua mentorului actualului președinte Nicolás Maduro. E vorba de Hugo Chávez. Acestea fiind zise, declarăm deschisă emisiunea. Îl avem invitat aici pe domnul José de Jesús Sojo Reyes, este însărcinatul cu afaceri al Venezuelei în România, și asistența domniei sale, doamna Dana Stoicescu. Bine ați venit la televiziunea noastră. Muchísimas gracias por la invitación. Vă mulțumesc foarte mult pentru invitație. Așa, și să vorbim despre partea neștiută a Venezuelei, pentru că noi primim informații numai dintr-o singură parte, deci eu îi zic partea globalistă sau partea americană, care nu iubește foarte mult Venezuela. De aceea Venezuela e una dintre cele mai bogate țări de pe pământ, cu una dintre cele mai sărace populații de pe pământ. Seamănă din punctul ăsta de vedere cu România, țară bogată cu oameni săraci. Hai să vorbim în primul rând despre istoria Venezuelei și să începem cu această personalitate uriașă care a fost Simón Bolívar. Întrebarea mea este, domnule ambasador, cum să zic, ce înseamnă pentru dumneavoastră personal și pentru venezuelenii de astăzi numele lui Simón Bolívar? Bueno, muchísimas gracias por la invitación. Y efectivamente estoy viendo tan buenas imágenes que han seleccionado. Esta es de la boda del libertador Simón Bolívar. Y Bolívar está en muchísimas plazas de Venezuela, en cada municipio, y para nosotros tiene un significado muy especial, porque Bolívar es el padre de la patria, el fundador de la república, pero también fue un hombre que escribió mucho, expresando los ideales para construir una sociedad de libertad, igualdad y justicia. Bustul lui Bolivar se află în multe țări, în multe orașe ale lumii. Este o personalitate foarte importantă. Există și o statuie la noi, aproape de televiziunea română. Un monumento suyo aquí en Bucarest. Asimismo, y observamos la imagen cuando la presentaron de la estatua en Bucarest. Da, am văzut și imaginea statuii din București. Sin duda, y para nosotros también es un espacio de Bucarest en donde solemos asistir precisamente a, por ejemplo, el 5 de julio, allí mismo en la plaza, tenemos la imagen, un loc în care mergem să sărbătorim ziua de 5 iulie, que es el día de la firma del Acta de la Independencia. Care este ziua semnării actului de independență. Sostuvimos una conmemoración muy importante este año se cumplió 214 años de la firma del Acta de la Independencia. Anul acesta s-au împlinit 214 ani de la semnarea actului de independență. Pero es muy importante dejar claro que digamos, el proceso de independencia tomó 15 años prácticamente. Este important să subliniem faptul că procesul de independență a durat 15 ani. Una vez que se firmó la independencia, España no estaba conforme, la corona española en aquel entonces. Odată ce a fost semnat actul de independență, Spania desigur nu era
foarte fericită cu acest pas pe care îl întreprinsesem. Y la situación se resolvió por medio de la guerra, no solo con Venezuela, sino en muchos países de Hispanoamérica. Iar situația s-a rezolvat printr-un război, nu numai cu Venezuela, ci în toată America hispanică. Y sobre todo en América del Sur, la guerra fue más duradera, más extendida. Mai ales în America de Sud, războiul a fost și mai lung și mai dur. Y Simón Bolívar fue nuestro comandante desde 1812 hasta finalizar la guerra. Y ya en 1824, Bolívar convoca el Congreso de Panamá. În 1812, Simón Bolívar începe acest proces, începe procesul de declarare a independenței, iar în 1824 convoacă Congresul din Panamá. Donde los distintos países ya liberados del continente hispanoamericano constituyeron el primer encuentro internacional tratando de establecer una legalidad internacional y sobre todo para garantizar la defensa del continente y garantizar las conquistas obtenidas, pero también para propiciar intercambio comercial entre nuestros países. Aici s-au întâlnit țările care fuseseră recent eliberate într-o încercare de a stabili o legalitate internațională, de a găsi un front de apărare comun. Era un hecho que España solo permitía que el comercio de nuestros territorios, que eran colonia, fuera a España, pero no entre nosotros. Spania permitea doar comerțul cu Spania, însă nu permitea comerțul între țările respective. De alguna manera nos mantenían aislados. Într-un fel ne țineau izolați. Y Bolívar tuvo la visión de vernos todo como una sola gran nación. Iar Bolívar a avut această viziune de a ne vedea ca pe o singură națiune. Consciente de las diferencias entre las regiones y de los gobiernos de cada país. Conștient de diferențele dintre regiuni, dintre țări, dintre o țară și alta. Pero a su vez era una manera de garantizar la paz entre nosotros y evitar que otros vinieran a invadirnos. Dar era și un mod de a garanta pacea și de a o încercare de a evita ca alții să vină să ne invadeze. Da, pe mine mă uluiește această personalitate care atât de tânăr, iată, la 20 de ani a rămas văduv, a parcurs toate etapele gândirii sociale, politice, istorice, a putut să aibă viziunea asta extraordinară a singurii posibilități de a face față intereselor coloniale, de a uni tot nordul Americii Latine și să și reușească pentru că eu l-am comparat cu o personalitate de la noi contemporană cu el, cu Simón Bolívar, Tudor Vladimirescu, care n-a reușit. E adevărat, Tudor Vladimirescu lupta atunci cu o armată de țărani împotriva a două imperii. Iar victoria lui a durat doar un an și s-a terminat prin trădare. Solamente duró un año y același lucru s-a întâmplat cumva și cu Simón Bolívar, dar el deja crease un model, iar modelul ăsta este similar cu un alt model pe care l-a creat la noi o altă personalitate istorică, Mihai Viteazul. Había creado, de hecho se trata de Mihai Viteazul, Mihail Gradu, care a unit pentru un an toate ținuturile românești. De todas las provincias rumanas. Așa, de atunci România nu a mai reușit să le recupereze. Același lucru se întâmplă acum în Venezuela, presiunile externe, embargoul care face ca cea mai s-ar putea să fie cea mai bogată țară de pe pământ să trăiască la cel mai jos nivel de sărăcie. Așa. Și acum să ajungem puțin în contemporaneitate.
Spuneam că eu am fost în Venezuela invitat de dumneavoastră. Am asistat la investirea domnului Nicolás Maduro, actualul președinte, la al treilea mandat, și am putut să verific, să văd cu ochii mei și să înțeleg cu mintea mea care este raportul dintre acest președinte pe care lumea occidentală și globalistă îl consideră dictator. E o diferență totuși între un dictator și un comandant. El este un comandant într-o lume aflată în permanent război. El luptă pentru drepturile țării lui. Petrolul și gazele, probabil cele mai multe resurse de petrol, de gaze din lume și cam a doua țară în privința rezervelor de petrol, stau acolo și nu pot fi exploatate, nu pot fi vândute, pentru că Statele Unite ale Americii vor să le ia pe gratis și președintele Maduro nu e de acord. Eu l-am cunoscut, mi-a plăcut personal, bineînțeles, sunt subiectiv ca orice om, dar contactul direct m-a ajutat să înțeleg că este o personalitate carismatică și iubită de oameni. Este un om popular, un bărbat înalt la 1,90 cred că are, care vine în mijlocul oamenilor în ținută casual cu pantofi sport, pantaloni închiși la culoare și cămașă peste pantaloni. Vine fără teamă în mijlocul oamenilor. Am fost și eu acolo, erau să mă calce în picioare ca să fac pozele alea pe care le vedeți, să le fac de aproape. Mi-am adus aminte că sunt ziarist. Fue difícil tomar estas fotos y ya me acordé que soy periodista. Am nimerit acolo într-o perioadă conflictuală, pentru că Donald Trump tocmai îl recunoscuse pe contracandidatul său, González, președinte, iar González se pregătea să vină să depună el jurământul. De asta noi n-am putut să ne bucurăm foarte tare de Venezuela, pentru că trebuia să fim păziți, efectiv, pentru că la cât 2000 sau 4000 de oameni câți au fost acolo, o simplă întâmplare ar fi făcut ia naștere un conflict internațional. Și atunci trebuia să fim păziți. Și am fost bine păziți, într-adevăr. Exagerat de bine păziți, pentru că n-am putut să vedem frumusețile Venezuelei. E țara cu cea mai blândă climă din lume și cu cele mai frumoase misuri. Are mai multe Miss Univers decât a avut Statele Unite. N-am apucat să le văd nici pe acestea, dar poate cu prima ocazie le voi vedea pe amândouă. Domnul ambasador, de fapt sunteți împuternicit cu afaceri, dar pentru a asculta discuția, eu vă spun, domnule ambasador, v-aș ruga să vorbiți dumneavoastră acum din perspectiva subiectivă a unui reprezentant al Venezuelei despre președintele Maduro și am înțeles că aveți și un comunicat de făcut cu ocazia zilelor amintite. Del presidente Maduro. Sí, bueno, no, gracias por las apreciaciones que has expresado sobre tu visita a Venezuela. Vă mulțumesc pentru aprecierea pe care ați făcut-o pentru vizita în Venezuela. Es un país maravilloso que no solo tiene bellezas naturales y las mujeres son bellas, sino que en general la gente trata muy bien al visitante. Este o țară foarte frumoasă, nu numai cu femei foarte frumoase, dar oamenii în general îi tratează foarte bine pe ceilalți. El visitante en Venezuela se siente como en su casa desde el primer día. Un vizitator se simte în Venezuela din prima zi exact ca în propria casă. Y la calidez propia del Caribe se siente en toda Venezuela. Iar căldura caraibiană se simte în toată Venezuela. Mira, el presidente Nicolás Maduro ha hecho una labor extraordinaria desde que le tocó asumir el poder, incluso antes cuando el presidente Chávez estuvo enfermo y le tocó ser encargado de la presidencia de la República. Președintele Maduro a întreprins o muncă extraordinară, nu numai în anii în care și-a exercitat mandatul, dar chiar și în timpul președintelui Chávez, când a lucrat cu acesta. Pensaron muchos desde el exterior
quienes estaban en contra del proceso revolucionario de Venezuela, que una vez que el presidente Chávez falleció, iba a ser fácil tomar el poder en contra del pueblo bolivariano. Din exterior au crezut că va fi foarte ușor atunci când președintele Chavez a decedat, au crezut că va fi foarte ușor să preia puterea în Venezuela. Pero la fortaleza principal fue que el proceso bolivariano es un proceso colectivo, un proceso del pueblo. Dar forța noastră a fost faptul că Revoluția Bolivariană este un proces colectiv. Apenas el presidente Chávez había sido electo con 56% de los votos unos meses antes de fallecer. Președintele Chavez fusese ales cu un procentaj de 56%, chiar puțin înainte să moară. Y el presidente Maduro venía de haber sido canciller durante 8 años. Iar președintele Maduro venea după un mandat de ministru de externe de 8 ani. Siendo una figura política muy cercano al presidente, que también fue presidente de la Asamblea Nacional. Era o figură foarte apropiată de președintele Chavez, care fusese președintele Adunării Naționale. Y la primera, en realidad, Maduro ha logrado mantener una continuidad de lo que ha sido el propósito y la intención de Chávez como gobernante. Iar președintele Maduro a reușit să asigure o continuitate a obiectivelor și a mandatului președintelui Chavez. Y su meta es la construcción del poder popular. Iar obiectivul său a fost edificarea construcției unei puteri populare. Darle poder al pueblo. A fost să dea putere poporului. Y por eso cuando fuiste a Venezuela pudiste presenciar la forma en que el presidente se relaciona con las comunidades, cómo se relaciona con la gente. De asta, atunci când ați fost în Venezuela, ați putut vedea modul în care președintele Maduro se raportează, are această relație cu comunitățile. Por ejemplo, cum interacționează cu... El modo en que interacciona. Y, por ejemplo, la próxima elección de Consejo Municipal, pero en casi todas las elecciones también se vota a nivel local, a nivel comunal, para aprobar proyectos de interés de la comunidad. Es la comunidad quien decide si es prioritario construir el puente, si es prioritario reparar las escuelas. Noastre, comunitățile sunt consultate, fie că e vorba de construcția unui pod, de orice este de interes local, oamenii sunt implicați și prin intermediul votului la nivel regional, comunal, oamenii sunt consultați și își pot exprima opinia. Y por supuesto, no son propuestas excluyentes, depende de la disponibilidad de recursos, lo que hoy no es depinde de disponibilitatea resurselor. El proyecto número 1 y quedó de número 2 se toma en cuenta en el proceso de toma de decisiones. Sigur, proiectele își pot schimba prioritatea, dar se ține cont de acestea atunci când sunt alocate resursele. El gobierno del presidente Maduro ha hecho todo el esfuerzo de darle continuidad a los planes de vivienda que inició el presidente Chávez. Președintele Maduro a depus toate eforturile pentru a continua planurile de construcție a locuințelor inițiat de președintele Chávez. Atender la salud, la educación, la seguridad social es una prioridad del gobierno venezolano. Sănătatea, asigurările sociale sunt grija față de cetățean sunt priorități ale președintelui Maduro. Doctrina, am înțeles că doctrina aplicată în Venezuela se numește bolivariană și a fost inițiată de Hugo Chavez. Așa și pe care președintele Maduro o continuă. Vreau să zic, eu personal sunt un om de dreapta. Venezuela, președintele Maduro, dumneavoastră sunteți de stânga. Pentru mine nu are importanță stânga sau dreapta când e vorba de suveranitatea unei țări. Stânga sau dreapta este o decizie a poporului din țara respectivă, nu o decizie a Uniunii Europene sau a Imperiului SUA, să zicem așa. Deci noi discutăm despre suveranism și eu vorbesc cu toată simpatia pe poziția unui partid suveranist, vorbesc cu toată simpatia despre suveranismul venezuelan și sunt uimit de rezistența de care a putut să dea dovadă poporul venezuelan, să trăiască în sărăcie,
până la momentul în care va Asta putea în beneficia momentul de en que bogățiile se imense pe podrá care beneficiarse le are de Venezuela. de las riquezas que tiene Venezuela. Sí, fíjate, y en esa materia, desde los inicios del gobierno del presidente Chávez, De la el control, începutul mandatului președintelui Chavez, el control sobre los recursos naturales ha sido fundamental controlul asupra resurselor naturale a fost fundamental para el desarrollo económico de la nación. pentru dezvoltarea economică a națiunii. Cuando Chávez llega al poder, las empresas petroleras pagaban solo 1% de regalías por explotación del recurso natural. Când președintele Chavez a ajuns la putere, firmele plăteau doar 1% redevențe. O sea, puede darte una idea que Ca să vă un, faceți o idee. Mai cunosc eu o țară unde redevențele Conozco sunt o otro país batjocură. donde las Se numește regalías România. son una burla y ese país se llama Rumanía. y esas regalías se aumentaron a 16,66 y a 30% para los nuevos proyectos petroleros. Iar aceste redevențe a fost ridicat procentajul redevențelor a fost ridicat la 16,65%, ulterior la 30% pentru noile proiecte de exploatare petrolieră. Todo como ellos. La noi n-au ajuns încă. La 30%. Aquí no llegamos arriba. Pero eso fue posible gracias a la nueva constitución aprobada por el pueblo. Dar asta a fost posibil grație noii Constituții aprobate de popor. Es posible que haya personas en Rumanía que no conocen que nuestra constitución fue primero una asamblea constituyente donde la población eligió a los miembros de esa asamblea Poate constituyente. este un lucru mai puțin cunoscut. În Venezuela a existat o adunare constituantă în care a fost votată Constituția de către popor. En el segundo momento se presentó al pueblo la opción de aprobar o no esa constitución y más del 80% de la población aprobó la nueva constitución. În pasul ulterior a fost ca această Constituție să fie aprobată și da, a fost aprobată cu 82% de către Când a popor. fost votată aceasta? Cuando se Eso votó? fue en el año 2000. En el año 99, cuando el presidente Chávez În 1999. fue la primera votación porque se hace la propuesta de la Asamblea Constituyente. Când a avut loc primul vot, când a fost făcută propunerea pentru adunarea constituantă. Y en el año 2000 es aprobada la Iar în Constitución. anul 2000 a fost aprobată Constituția. Esa Constitución establece precisamente que teníamos que hacer todas las leyes que nos permitía definir el manejo de nuestros recursos naturales, entre ellos las leyes agrícolas, las leyes pesqueras y en general las leyes industriales y en particular de la industria petrolera. Această Constituție stabilea faptul că trebuia să deținem controlul asupra resurselor. Y en ese momento, Mă rog, agriculturii, sí, agricultura, industria, În ceea ce privește agricultura, pesca, industria pesquera, pescuitului. ajá. Y como consecuencia de esas leyes vino el golpe de Estado contra el presidente Chávez. Și ca o consecință a aprobării legilor pentru aceste domenii, a venit lovitura de stat împotriva președintelui Vino Chávez. el paro petrolero que paralizó por completo la producción de petróleo durante más de 2 meses. A intervenit greva petrolieră care a paralizat producția și a durat mai mult de 2 luni. Y realmente lo que buscaban las leyes era hacer una gestión de nuestros recursos naturales de manera autónoma. Dar ceea ce căutau, obiectivul acestor legi era de a stabili un control asupra propriilor noastre resurse. En el caso de la pesca, por ejemplo, De exemplu, în domeniul pescuitului. dos reformas fundamentales fueron la Două reforme prohibición fundamentale. de los grandes buques de arrastre. Interzicerea navelor de tonaj mare. Estos buques que arrastran y se llevan todo, se llevan la flora y la fauna. Sunt nave mari care practic distrug totul, flora, fauna. Y tot solo ce se seleccionan los peces grandes. Și aleg să pescuiască doar pești mari de Fue dimensiuni totalmente mari. prohibido. Și au interzis în mod complet Y această en segundo practică. lugar, se estableció límites de 6 millas a la costa en la cual no estaría permitido pescar. Și a fost stabilită de asemenea și o limită de 6.000 de mile
în cadrul căreia nu era permis pescuitul. Estas normas existen a nivel internacional en Deci o lege muchísimos países. ecologică, o lege de protecție a mediului. Una ley que Exacto. estaba protegiendo el medio ambiente. Y que además existen en muchos países de Europa y de América Latina. Și care există în foarte multe țări și din Europa și din America Pero Latina. al aprobarlas en Venezuela atentaba contra los intereses de 5 familias que controlaban toda la industria pesquera. Dar, fiind aprobată în Venezuela, afecta interesele a 5 familii care controlau industria pescuitului. Igual en materia agrícola lo que se buscaba era o se buscó una mejora en la distribución de la tierra. De asemenea, în ceea ce privește reforma în domeniul agriculturii, ceea ce obiectivul era de a obține o distribuție mai echitabilă a terenurilor. Y estas reformas generaron la reacción apoyado por los Estados Unidos de un golpe de Estado. Iar aceste reforme, sigur, au creat nemulțumiri care au degenerat într-o lovitură de stat. Luego el presidente Chávez retorna al poder por el gran apoyo popular que tenía y por el apoyo de las Fuerzas Armadas. Ulterior, președintele Chávez revine, sprijinit, având atât sprijinul popular cât și sprijinul forțelor armate. Y vino un periodo de 10 años consecutivos de expansión económica, de mejoría de los salarios. De îmbunătățire, de sporirea salariilor. La pobreza se redujo de 70% a 25%, 20% luego. Gradul de sărăcie al populației sărace a scăzut de la 70% la 25%. Se invirtió en salud, en educación, en seguridad Au social. fost făcute investiții în sănătate, în asigurările sociale. Y lamentablemente, cuando en los últimos años se imponen las sanciones económicas contra Venezuela, el colapso macroeconómico que provocaron desde el exterior llevó el Producto Interno Bruto apenas a un 27-28% de lo que era antes de las sanciones. Însă, din păcate, odată cu impunerea sancțiunilor economice, a fost provocat un colaps al economiei, iar produsul intern brut a scăzut, a avut o scădere de aproximativ 70%. Contra todo eso, el presidente Maduro ha logrado, aparte de resistir, lograr recuperar la economía a partir del año 2020. În pofida acestor greutăți, președintele Maduro a reușit să readucă să revină pe Chiar asta trend de voiam să creștere întreb acum, economică în 2020. cum stau lucrurile în acest Es lo moment. que le iba a preguntar, ¿cuál es la situación en este momento? Y en este momento tenemos 16 trimestres consecutivos creciendo la economía. În acest moment suntem în al 16-lea trimestru de creștere consecutiv de creștere economică. Recordemos que tuvimos una hiperinflación y una fuerte recesión Să ne amintim muy că am marcada avut entre o 2015 recesiune, o hiperinflație 2019. foarte puternică. Y esa hiperinflación fue causada por la misma recesión provocada con las sanciones, porque la producción Cauzată petrolera. de recesiunea care la rândul ei fusese cauzată de sancțiunile La producción economice. petrolera nuestra cayó de 2,5 millones de barriles diarios a 350,000 barriles diarios. Producția de petrol a scăzut de la 2,5 milioane de barili pe zi la 300.000 de barili pe zi. Y hemos tenido un crecimiento continuo desde hace 4 años de 350,000 barriles hasta 1,069,000 barriles el mes pasado. Dar am reușit să revenim pe un trend de creștere, ajungând la 1.600.000 de barili, peste 1.600.000 de barili pe zi. Există o piață, acum aveți o piață mai largă de desfacere pentru produsele petroliere? Adică în ce țări? În ce țări? Poder vender estos productos petroleros. Mira, el problema principal no es que no haya mercado, no, Problema mercado principală nu e că nu avem o hay piață. y el o mercado piață mundial există. y el mercado mundial en este momento requiere de más petróleo. Pe piața mondială în acest moment există cerere de petrol, de produse petroliere. El problema principal fue el bloqueo de los Estados Unidos, quien importaba 1,3 millones de barriles diarios y en ese momento lo llevó a cero.
Principala problemă a fost că Statele Unite importau 1,3 milioane de barili și a redus totul la zero. Pero al mismo tiempo sancionan a quien nos compre petróleo. Și în același timp îi sancționează și pe cei care cumpără petrol de la noi. Ninguna empresa, ningún banco norteamericano puede financiar la industria Au puterea petrolera. asta Nicio economică sau bancă. puterea asta să influențeze, să-i sancționeze, probabil tot indirect, pe alte embargouri pe care Tienen le este poder de cum sancionar a sancționează? los demás o cómo Sí, cómo en algunos casos, por supuesto, nosotros hemos aprendido a encontrar la manera de colocar los productos en otros mercados Noi am a pesar de sus decisiones. să ne plasăm produsele pe alte piețe Pero- în pofida sancțiunilor. Por ejemplo, nosotros vendíamos petróleo a empresas de India De exemplu, vindeam petrol firmelor din y India. estas empresas recibían un llamado de los Estados Unidos con una amenaza diciéndole que si seguían comprando petróleo venezolano no podían hacer negocios con Iar ellos. aceste firme din India primeau un apel din Statele Unite prin care li se spunea că vor fi sancționate dacă vor continua să cumpere petrol din Venezuela. Y es importante explicarte algo. E important să Durante vă el explic gobierno ceva. de Biden, en la última etapa, se llegó a acordar con el gobierno de Biden que la empresa estadounidense Chevron reiniciara sus operaciones de producir petróleo en Venezuela. În ultima parte a mandatului președintelui Biden se ajunsese la un acord ca să fie reluată exploatarea de produse petroliere, de petrol. Ese petróleo va a los Estados Unidos. Acel petrol se ducea în Statele Unite. Cuando inició el gobierno de Trump, Trump nuevamente ha tomado decisiones para restringir la producción de Chevron en Venezuela. Însă Trump a reluat decizia de a restrânge producția societății Chevron în Venezuela. Chevron estaba camino desde 0 barril, ya iba por 240.000 barriles y tenía planes de llegar a más de 450.000 barriles de producción diaria. Zilnică de la 0 și ajunsese la 210.000, 240.000 de barili pe zi. Lo que han aprobado es mantenerle un nivel mínimo operativo para evitar que crezca e incluso para que se reduzca la producción actual. Însă a fost aprobat așa un plan minimal care le-a permis doar să mențină puțin producția. A pesar de esa decisión, Venezuela ha logrado mantener su producción por encima de un millón de barriles diarios. Însă, în pofida tuturor acestor obstacole, Venezuela a reușit să mențină producția la peste 1 milion de barili De pe manera zi, que no tuvieron éxito en provocar una caída en la producción. astfel încât să nu fie provocată o cădere a producției petroliere. Pero sí dificultan lo que para nosotros sería un camino normal de crecimiento de la producción petrolera. Dar evident este un obstacol foarte mare, ne pune foarte multe piedici în dezvoltarea a ceea ce ar fi o producție normală. Si de Estados petrol. Unidos quitara hoy el embargo petrolero y los flujos de capitales y las decisiones de empresas privadas de hacer negocio petrolero con Venezuela actuaran con plena libertad, nuestra producción se podría duplicar en poco más de 2 años. Dacă Statele Unite ar ridica embargoul, producția noastră ar putea să se dubleze. Es el único lugar en el mundo entero donde Este tú unicul pudieras loc hoy din lume planificar aumentar la producción en 1 millón de barriles diarios en 2 años. în care ar putea fi, într-o perioadă de 2 ani, producția de petrol ar putea fi sporită la 2 milioane. Las sanciones nos hacen daño a nosotros, pero también le hacen daño a la humanidad, porque todo el planeta Tierra necesita petróleo. Sigur, sancțiunile ne afectează pe noi, dar afectează întreaga umanitate, pentru că toată planeta are nevoie de produse de petrol. El mundo produce alrededor de 80 millones de barriles diarios. Nosotros podríamos estar produciendo 3 millones de barriles diarios. Podríamos estar contribuyendo a satisfacer una demanda De a mundial. produce 3 milioane de barili pe zi, am putea contribui la satisfacerea cererii mondiale. China nu are nevoie de petrolul China Venezuela. no necesita el petróleo venezolano. Sí, China también ha estado, empresas chinas han estado produciendo petróleo en Venezuela y Da, China și podría firmele ser una chineze opción. au produs
petrol în Venezuela, ar putea fi o opțiune para incrementar la producción futura. pentru a spori producția viitoare. Dar care sunt acum relațiile Venezuelei cu BRICS-ul? ¿Cuáles son ahora las relaciones de Venezuela con BRICS? Nosotros en general con los países miembros del BRIC tenemos muy buena relación. Noi avem relații bune cu țările membre ale BRICS Y Venezuela tiene la propuesta de ser parte del BRIC. și Venezuela a făcut această propunere de a face parte din BRICS. Deci este Entonces, candidat la... Venezuela es candidato, pero ya además está BRICS se candidato. beneficiaría enormemente con la presencia de Venezuela porque las reservas petroleras venezolanas estarían a la disposición de BRIC. Cine Sigur se și opune? BRICS. Cine se opune? Că cineva se opune acolo. Pero ¿quién se opone? En China no se opone, no se China opone India, no se opone India, Rusia. nici Rusia. Lamentablemente el año pasado el gobierno de Brasil Brasilia. se opuso al Din ingreso de păcate, Venezuela. Anul trecut, Da. da. Ahora, eso es una Brasilia realidad se que opus. Brasil mismo debe revisar y cambiar esa decisión. Dar, sigur, Brazilia Aveți va o trebui să-și explicație? Ya gândească. después de ver al mismo Donald Trump amenazando a Brasil de După ce l-am văzut pe imponerle Trump că amenință aranceles Brazilia, că îi va elevadísimos. impune tarife vamale foarte mari, Brasil debe darse cuenta quién le quiere hacer daño a Brasil. Nosotros no. Nosotros somos un Brazilia país trebuie să-și hermano, dea seama somos un cine país vrea să-i vecino. facă rău. Noi suntem o țară soră. Y suntem la o țară prosperidad de vecină. Venezuela también beneficia indirectamente al Brasil, porque Brasil siendo vecino Iar es uno de los prosperitatea países con quien Venezuelei más tenemos intercambio. beneficiază și Brazilia, pentru că avem foarte multe schimburi comerciale. El daño que se le ha hecho a Venezuela con la política del gobierno de Estados Unidos no solo ha sido a nosotros. Te pongo un ejemplo. Daunele provocate Venezuelei nu au fost Venezuela doar pentru Venezuela. Vă importaba dau un exemplu. alrededor de Venezuela 10.000 millones de dólares en productos, sobre todo alimenticios, de Colombia. importa foarte multe, în special produse alimentare din Columbia. Y también se importaba, otro socio importante era Brasil. Un alt partener important era Brazilia. Al caer el ingreso de Venezuela, estos dos países fueron afectados económicamente, pero además el flujo migratorio que provocó los Estados Unidos se movió principalmente a los países vecinos. Evident, nu numai faptul că au scăzut veniturile Venezuelei, dar și fluxurile de migranți au afectat economiile Y en acestor este țări. momento trabajamos de manera muy positiva con el actual gobierno de Colombia, del presidente Petro, para fortalecer nuestras actividades comerciales entre los dos În países. acest moment avem relații foarte fructuoase și lucrăm foarte bine cu președintele Petro al Columbiei pentru a relua procesul. Ya Venezuela está en condiciones de exportar gas a Colombia. Venezuela este în proces de a exporta gaze naturale în Ese Colombia, ingreso que recibirá Venezuela podrá comprar también alimentos en Colombia. iar cu aceste venituri generate am putea cumpăra alimente din Columbia. O sea que es una relación que nos permite ganar a ambos. Da, e o relație care permite ambelor țări să câștige. Los que en América Latina han pretendido acompañar a los Estados Unidos con las sanciones le han hecho daño a su propio pueblo. Cei care s-au alăturat sancțiunilor Statelor Unite au făcut rău propriilor popoare. En un momento el presidente de Panamá y el presidente de República Dominicana no le permitieron a su línea aérea comercializar con Venezuela. Era castigarse a sí mismo, porque ellos son los dueños de la línea aérea. Președinții Ecuadorului și ai Republicii Panama nu au Panamá, República Dominicana. și Și ai Republica Republicii Dominicana. Dominicane nu le-au permis liniilor aeriene să efectueze zboruri în Venezuela. Până la urmă, cui au făcut rău? Propriilor companii. Propriilor Sí, companii celor sí. care le dețineau. El avión se llena de venezolanos y quien vende el servicio es Panamá. ¿A quién perjudica si no viajas a Venezuela? Da? Dacă Esa avionul Panama. se umple de cetățeni venezuelani care zboară, pe cine prejudiciezi dacă întrerupe aceste zboruri? Pero ya se han restablecido esos flujos porque efectivamente la empresa y los trabajadores de la empresa hablan con su gobierno para decirle necesitamos el mercado venezolano. Dar au fost reluate aceste fluxuri la nivelul țării respective, au fost făcute dezbateri și s-a pus această problemă.
nu este exclus, după părerea mea, ca războiul din Orientul Mijlociu să rezolve și problema venezuelană. Resuelva de una manera u otro el problema de Venezuela, la situación de Venezuela. Printr-un joc de domino, No, așa a través de un dominó. No, pero para nosotros, Venezuela es un país que apuesta todo su esfuerzo por la paz. Venezuela depune toate eforturile pentru pace. La comunicación que publicó, la carta que le envió el presidente Maduro a 10 jefes de estados, Scrisoarea trimisă de președintele Maduro către 10 șefi de state, invitando que distintas organizaciones regionales, incluyendo el movimiento de no alineado, a la Liga Árabe, în care invita inclusiv diverse organizații, inclusiv Mișcarea Țărilor Nealiniate, Liga Țărilor Arabe, para hacer en conjunto el esfuerzo de propiciar el desarme nuclear y las negociaciones de paz. să facă un efort, să depună un efort comun pentru dezarmarea nucleară și pentru pace. Para evitar que ese conflicto entre Israel e Irán pueda convertirse en un problema para toda la humanidad de tipo nuclear. Și să evite ca războiul dintre Israel și Iran să se convertească, să se transforme într-un conflict mondial. Y también recientemente una carta que envía el presidente Maduro al presidente de Colombia, al presidente de Sudáfrica, que se reunieron recientemente, poniendo nuestro esfuerzo y nuestra voluntad también para que se detengan los ataques contra el territorio del pueblo palestino. De asemenea, într-o scrisoare trimisă de președintele Maduro către președintele Republicii Columbia și către președintele Republicii Africa de Sud, i-a invitat pe aceștia iarăși să susțină eforturile de pace. Como tú señalabas, no es un problema de derecha o de izquierda, es un problema de humanidad. Așa cum spuneați, nu e o problemă de stânga sau dreapta, e o problemă a umanității. Es un problema de que las instituciones internacionales que tienen la obligación de garantizar la paz y que los conflictos se resuelvan por diálogo no están haciendo su trabajo correctamente. Problema instituțiilor internaționale care nu fac nimic pentru a opri aceste conflicte. Y entre otras razones no lo hacen porque esta institucionalidad de las Naciones Unidas muchas veces está manipulada directamente por el poder, en particular de los Estados Unidos. Și asta se întâmplă deoarece multe din aceste instituții sunt manipulate de către puterea Statelor Unite. Fíjate que hace poco la comisionada que hizo un informe sobre la situación de Palestina, que es objetiva, que no tiene que inventar nada para dejar claramente plasmado las atrocidades y las violaciones de derechos humanos que se cometen con esos bombardeos que matan mujeres y niños y ya van casi 60.000 víctimas. Imaginați-vă că recent un înalt comisar al Națiunilor Unite care a făcut un raport obiectiv cu privire la atrocitățile care se întâmplă în... Bueno, el gobierno de Estados Unidos decidió sancionarla a ella. Guvernul Statelor Unite a decis să o sancționeze. Es verdaderamente absurdo. Și este absolut absurd. O sea, Estados Unidos tiene todos los canales para expresar los desacuerdos y mostrar pruebas de lo que no sea como ellos consideran. Statele Unite au puterea de a face ca lucrurile să arate așa cum e. Pero claro, no tienen pruebas, lo único que tienen es la fuerza. După părerea mea, dumneavoastră vorbiți de Statele Unite, dar bâlbâielile politice a lui Donald Trump denotă altceva, că Washingtonul este subordonat Tel Avivului. Cam așa se vede. Adică Trump primește ordine, dispoziții sau ăsta de la Bibi Netanyahu. Așa se vede. Nu știu dacă așa este, dar așa se vede. Și e bine să și punem întrebările astea ca să răspundă cineva la un moment dat. Am impresia că
Trump nu vrea să facă ceea ce face. Trump no quiere hacer lo que Parcă está n-ar vrea, haciendo. pentru că și el vrea Parece pace. que no quiere Poate hacerlo. vrea premiul Nobel pentru pace. Parece que él quiere Dar la în paz, condițiile a lo mejor astea que nu poate. quiere În el sfârșit, Nobel por ne la întoarcem paz. la Pero Venezuela. volviendo a Venezuela. Mă bucur că lucrurile stau așa Me și alegro că de que las cosas poporul van de venezuelan esta începe manera în y sfârșit de que el să pueblo trăiască, venezolano să empieza trăiască a mai vivir bine și pe mejor propriile picioare, y, ceea ce mi-aș dori și pentru poporul meu. de manera independiente en su... Pentru și România e o con țară sus propias bogată, fuerzas. dar Me nu alegraría pentru que români, se fuese pare. el caso de Rumanía. Rumanía es un país rico, Iar- pero no es rico para Iar los partidul humanos. din care fac parte Y el luptă partido pentru, del luptă cual yo pentru formo asta, parte está pentru luchando suveranism. por la Și soberanía. probabil o va face atâta timp cât va Lo exista. hará tanto que mientras existirá, mi partido lo seguirá haciendo. În curând noi vom avea școala de vară. Îmi pare rău că am aflat că nu veți mai fi în România. S-ar putea să fie. Atunci știți că pro- sunteți invitatul De pronto nostru. vamos a organizar la escuela de verano del partido SOS Rumanía. Ați fost Y usted deja fue invitado, usted estuvo allá el año pasado. Acum este, cum se zice, că va avea o altă anvergură pe un spațiu mult mai mare, este în care pot tendrá veni otra 2000 de oameni envergadura, și conferințele podrán care acudir se vor ține unos 2000 nu sunt conferințe de personas. partid, sunt Vamos a conferințe tener unas pe, conferencias cum se zice, culturale, economice, politice, culturales, geopolitice, económicas, políticas, geopolíticas. aplicate la ceea ce se întâmplă acum No, tomando în țara noastră și cuenta în lo lume. que está ocurriendo ahora en Rumanía y en el mundo. Și dacă veți fi aici, veți Y avea si usted, posibilitatea să vorbiți și în estará, acel context despre țara aquí dumneavoastră. tendrá la ocasión, la oportunidad de hablar de su país. Sí. No, disculpa, que es un warning Scuze, da, e o alarmă. público, Da, una da, alarma și pública la- que nos llegó a todos. Și la mine a fost. Sí. Mira, pero de lo que te estaba Din ceea ce vă conversando, spuneam, es importante este important que exista diálogo, să existe dialog, exista diálogo entre las naciones. să existe dialog între națiuni. O sea, el peligro que estamos viviendo en estos tiempos es que las alineaciones que van haciendo algunos países hacen que autoridades se cierran los oídos y no quieren escuchar al otro. Pericolul pe care îl trăim este că unele țări să-și astupe ochii și urechile ca să nu vadă, să nu audă. La violencia es consecuencia muchas veces del diálogo de sordos. Violența este de cele mai multe ori este o consecință a dialogului surzilor. Y también donde las instituciones internacionales que fueron creadas para justamente garantizar la paz no Ya. están haciendo su trabajo correctamente. Iar instituțiile internaționale care au fost create cu acest scop de a păstra pacea nu își îndeplinesc sarcinile. Nosotros en América Latina no necesariamente todos los países tenemos las mismas opiniones. Noi, țările din America Latină, poate nu toate avem aceeași opinii. Y en esa idea, por eso fue que el comandante Chávez y otros presidentes de la región decidieron crear la CELAC para hacer de América Latina una región de paz. Și acesta este motivul pentru care președintele Chavez și alți președinți din regiune au decis să creeze această organizație CELAC. Para que las diferencias se canalicen vía de las instituciones. Pentru ca diferențele să fie dezbătute, canalizate prin aceste instituții. Pero se ha puesto de moda, y en particular en Europa, Însă acum e la modă și în mod special în Europa, una Unión Europea que vota cosas a veces sin sentido. de exemplu, Uniunea Europeană, se întâmplă să fie votate lucruri care nu au niciun sens. Por ejemplo, el Parlamento Europeo acaba de aprobar sanciones financieras contra Venezuela, De exemplu, Parlamentul European a aprobat sancțiuni financiare împotriva Venezuelei, acusándonos del lavado de dinero. acuzându-ne de spălare de Știți că bani. aveți un apărător în Uniunea Usted Europeană. sabe que tiene un defensor Diana dentro de la Iovanovic Unión Șoșoacă. Europea, la eurodiputada Sí, Diana pero fíjate Iovanovic que Șoșoacă. justamente debido a las sanciones, Însă, din cauza sancțiunilor, Venezuela no puede hacer transacciones por el mecanismo SWIFT.
Venezuela nu poate face tranzacții prin intermediul mecanismului SWIFT. O sea, lo que te lo resumo Deci, de la siguiente manera. rezumat, Es como que la Unión Europea nos pone una sanción por comernos el semáforo en una autopista, pero resulta que nosotros no estamos permitidos circular en esa autopista. Este ca și cum noi suntem sancționați pentru că am, nu știu, depășim sau mergem cu viteză pe autostradă, trecem pe semafor, dar de fapt nouă nu ne este permis să circulăm pe autostrada respectivă. Si no podemos transar por el SWIFT, ¿cómo podemos participar del lavado de dinero? Dacă nu putem să facem tranzacții prin intermediul SWIFT, cum putem să facem spălarea asta Por de bani? supuesto, bajo ninguna circunstancia lo vamos a hacer. Deci este un șantaj economic generalizat. Pero lo lamentable es que haya diputados que levantan la mano sin leer y sin saber, Dar este păcat că există deputați que parlamentari ni siquiera care ridică mâna fără să știe de leen ce. y se informan Care qué nici es lo măcar que van nu a citesc votar. și nu se informează cu privire la ceea ce vor vota. Solo van al Parlamento a levantar la mano por la instrucción que están recibiendo. Doar se duc în Parlament să ridice mâna pe, Eso es un peligro para la în democracia. conformitate cu instrucțiunile pe care le primesc. Nu, e o nenorocire. Ghinionul dumneavoastră al Venezuelei este că suerte de sunteți ustedes de o Venezuela țară mult prea bogată ca să fie lăsată în pace, ca să nu fie răvnită de alții. Este ecuația este foarte simplă, în aceeași situație se află și România cu alte particularități, dar suntem în aceeași situație. O țară bogată cu oameni săraci, din ce în ce mai săraci. Gente más y más pobre. Nu avem opoziție. Dumneavoastră, Nosotros la dumneavoastră no puterea tenemos una este oposición, opoziția. pero el poder de Venezuela. Opoziția ustedes împotriva es la agresiunilor oposición economice contra las agresiones externe. económicas La noi nu externas. este. La noi conducerea este complice la agresiunile economice venite din afară. Asta e ghinionul nostru. Până când nu vom deveni venezueleni, probabil nu vom putea face nimic. Da, din punctul ăsta de vedere, când zic venezueleni, mă gândesc la marele dumneavoastră erou, Simón Bolívar, care văd că este viu în conștiința venezuelenilor. Y para nosotros, como comenzamos en la conversación, Simón Bolívar ha sido un guía que señaló un camino. Simón Bolívar a fost un ghid, o călăuză care ne-a arătat drumul. Donde todavía tenemos que recorrer. V-a pus pe masă un proiect. Puso sobre la mesa un proyecto. Și dumneavoastră trebuie să-l susțineți. Ustedes lo tienen que continuar, seguir continuándolo. Aș vrea totuși să vă mai întreb ceva. M-a întrebat și cu ocazia altei emisiuni. Simón Bolívar era bolnav înainte de moarte, a murit de TBC. A făcut următoarea afirmație amară. Am arat valurile mării. Estuve arando en las olas del mar. Așa este? Así es. A esas palabras, por supuesto, en ese momento duro y de tristeza del presidente, en este caso del presidente Simón Bolívar. Da, în acele momente grele de tristețe pentru președintele de atunci. La respuesta que le hemos dado es, Libertador, no has arado en el mar. Răspunsul pe care l-am dat a fost: președinte, nu ați arat în valurile mării. Porque son sus hijos quienes tienen que continuar el trabajo que él inició. Fiii săi trebuie să continue munca pe care el a început. Bolívar vio muy lejos y quería lograrlo todo en una sola generación. Bolívar a trăit de mult și dorea să reușească să rezolve totul într-o singură generație. Para colocarte un ejemplo de algo que se resolvió teóricamente unos 20-30 años después que Bolívar muere. Să vă dau un exemplu despre ceea ce s-a rezolvat cam la 20-30 de ani după ce a murit Bolívar. Bolívar propuso siempre la abolición de la esclavitud. Bolívar întotdeauna a dorit abolirea sclaviei. Cada vez que se iniciaba un congreso constituyente, lo planteaba a que lo aprobaran la constituyente y no fue aprobado mientras él vivió.
Și de fiecare dată când se punea baze, când erau puse bazele unei adunări constituante, întotdeauna el a propus această măsură și de fiecare dată era respinsă. Y la esclavitud se abolió en Venezuela en 1848 y en muchos otros países mucho después. În Venezuela, sclavia a fost abolită în 1848, iar în alte țări din America Latină mult mai târziu. O sea, ya habían pasado 28 años después que murió Bolívar. Da, trecuseră deja 28 de ani după ce murise Bolívar. Bolívar Deci no înaintea planteó... Statelor Unite, de exemplu. Entonces, antes de los Estados Unidos, por ejemplo. Así es. Da, așa este. Y incluso si uno compara la lucha de Bolívar con la que hicieron en Francia en la Revolución Francesa, Bolívar tomó los ideales de la Ilustración, pero lo que Bolívar estaba haciendo en América Latina era liberando pueblos. Ceea ce, dacă ne raportăm la Revoluția franceză, da, Bolivar a luat ideile pe care, a preluat ideile din iluminism, dar ceea ce a făcut A luat numai ce a fost bun. Francia, el sí tomó A la luat parte numai ce a fost buena. bun. Că pentru că Francia, mientras hacía la revolución en Francia, acuérdate, en 1830 invadieron Argelia. Imaginați, amintiți-vă, în 1830 Franța a invadat Algeria. Y Argelia logra su independencia después de perder más de 1.000.000 de vidas en una guerra contra Francia por su liberación entre 1954 y 1962. Iar Algeria, după ce a pierdut peste 1 milion de vieți, a reușit să-și câștige independența prin 1954-1958. O sea, Bolívar estuvo adelantado a Napoleón y a Francia, que siguió a Napoleón. Bolivar a fost înaintea Franței și a lui Napoleon. cum înaintea Franței. El l-a cunoscut pe Napoleon. ¿Cómo es? A lo mejor que hay que explicar cómo él se encontró así adelantado. O cómo es que se encontró él antes de ella. A și fost dezamăgit de Napoleon la un moment dat. Fue un... Când a atacat Spania. Cuando Napoleón atacó a España, él fue muy desolado, se sintió muy desolado por eso. ¿Quién? Bolívar. O sea, me estoy refiriendo a que los valores de la Revolución Francesa fueron echados a un lado cuando convirtieron a Francia en una monarquía. Au fost aruncate când Franța s-a transformat într-o monarhie. Y luego, împărat, Napoleon. O sea, hubo una restauración. Nu, a existat o restaurație. Da, pero además de la restauración, mientras se hablaba de igualdad, confraternidad y libertad en Francia, dar atunci când în Franța se vorbea despre egalitate, Francia seguía colonizando otros territorios, cosa que es contraria a lo que dice la doctrina de la Ilustración. Ceea ce contrazice doctrina iluminismului. Y los norteamericanos lo hicieron también en su tiempo. Și nord-americanii au făcut asta la vremea lor. Porque ellos hablan de democracia hacia adentro, pero ellos son el dictador del planeta. Pentru că ei vorbesc de democrație în țara lor, dar sunt dictatorul planetei. Da, deci Venezuela a aplicat principiile Revoluției franceze, în ce au avut ele mai bune, că nu toate au fost bune. Adică asasinatele alea publice, ghilotina, alea n-au fost bune și n-au fost aplicate de Simón Bolívar. No fueron algo bueno. Y Bolívar no hizo tales cosas. Y no solo que no lo hizo, sino que nuestros próceres no estuvieron de acuerdo con esos procedimientos. Dar antecesorii noștri nu au fost de acord cu așa ceva. Francisco de Miranda luchó en la Revolución Francesa. Francisco de Miranda a luptat în Revoluția franceză. Quien fue comandante del ejército. A Venezuela. De Venezuela. Miranda fue comandante en jefe antes que Bolívar del ejército venezolano. Francisco de Miranda a fost comandant șef al armatei înaintea lui Bolívar. Y Miranda es un ganador en 1792 en la batalla de Valmy.
Iar En de Francia. Miranda a participat participat la la bătălia bătălia de de la la Valmy, Valmy. da. Pero lamentablemente la revolución tomó caminos equivocados. Însă, din păcate, Revoluția a luat un curs greșit, Incluso Miranda fue juzgado para ser llevado a la guillotina. iar Miranda inclusiv a ajuns să fie judecat și trimis la ghilotină. Afortunadamente ganó el juicio Din fericire, a câștigat procesul y en una segunda oportunidad donde Robespierre lo tenía en prisión, și cu o altă ocazie, când Robespierre îl ținea în închisoare, cae Robespierre y se liberan estos revolucionarios que eran verdaderos revolucionarios. cade Robespierre și atunci acești revoluționari, care erau revoluționari cu adevărat, sunt eliberați. Simon Bolivar nu a aplicat niciodată, Bolivar niciodată nu a aplicat măsurile lui aplicó Robespierre. las medidas Din de potrivă, Robespierre, a fost, sino al contrario. Da, în sfârșit, emisiunea noastră se apropie de sfârșit. Îmi pare rău, am aflat o mulțime de lucruri interesante despre Venezuela, lucruri pe care nu le-am știut, nu le-a știut nici dumneavoastră, pentru că în presa mainstream nu sunt menționate. Venezuela este o țară vie, cu un popor viu, care luptă pentru drepturile lui și încet reușește. E de urmărit în continuare, în paralel cu ceea ce se întâmplă în România. Vă mulțumim, domnule ambasador, că ați onorat emisiunea noastră cu prezența și sper să ne vedem cât mai curând. Din câte știu, aveați un comunicat al președintelui către noi. El presidente Maduro se refirió en una comunicación reciente a propiciar las negociaciones que garanticen una paz duradera. Da, președintele Maduro a făcut o propunere pentru a fi depuse eforturi și a fi găsită o soluție pentru o pace durabilă, invitando a las organizaciones internacionales, entre ellas la Liga de Estados Árabes, și a invitat organizații internaționale, Movimiento de printre Países No Alineados, care Liga Statelor Arabe, la Mișcarea Unión Țărilor Africana, Nealiniate, Uniunea Africană, el Consejo de Cooperación del Golfo, Consiliul de Cooperare al Golfului, el BRICS BRICS, y de América Latina CELAC, CELAC din America para Latina, promover de manera conjunta el cese al fuego. Esta carta fue publicada en el momento que todavía había fuego Da, această entre scrisoare Israel y a fost Iran. publicată atunci când încă exista acel conflict între Israel și Iran. Propunerea se referea la a găsi o soluție pentru încetarea imediată și completă a focului în Asia de Vest. Y la idea es buscar un consenso internacional que permita detener la guerra y lograr una paz permanente. Ojalá, como señalaste, que el presidente Trump esté verdaderamente comprometido con la paz. Porque yo dudo, y me perdona que lo dude, que quien propone aumentar a 5 puntos del PIB, dar cine propune să existe o creștere, o sporire la 5% del gasto militar, din produsul intern brut a cheltuielilor militare, y no solamente en un año, sino como forma permanente, și asta nu pe parcursul unui singur an, ci în mod permanent, esté pensando, como diríamos los economistas, a largo plazo, esté pensando en la paz. Așa cum am spune noi economiștii, se gândește la pace? Es demasiado recursos. E doctor în economie, es demasiado recursos. Sunt mult prea multe resurse. Es el sacrificio de la educación, de la salud, de la seguridad social, a securității sociale, a asigurărilor sociale, para invertir en una guerra futura. pentru a investi într-un război viitor. Y la humanidad lo que necesita es lo contrario, el camino de una paz duradera. Iar umanitatea are nevoie exact de opus, de o pace durabilă, que ponga los recursos en función
del desarrollo humano. care să pună resursele la dispoziția dezvoltării umane, umanității. Visul ăsta al omenirii Este sueñul de la humanidad. cu lumea în care trăim este o utopie, dar putem să îmbunătățim puțin, la nivelul fiecărui om în parte, putem face ceva ca să ne apropiem de acest ideal de neatins. Încă o dată vă mulțumesc pentru prezență, ne vom vedea și altă dată și sper să ne vedem la Școala Adevără. Muchas gracias por la invitación. Stimați telespectatori, e vară, e cald, e bine, dar în pofida temperaturilor și temperamentelor, sigur ne vom mai vedea. Tot aici, la acest post de televiziune, vă mulțumesc că ne-ați urmărit. La revedere!